Care pește are inima localizată în cap? A. Crevetele, B. Guvidul, C. Linul. Răspuns corect, crevetele. Cine a regizat filmul Orient Express? A. Liviu Ciulei, B. Stere Gulea, C. Sergiu Nicolaescu. Răspuns corect, Sergiu Nicolaescu. Care este forma corectă? A. Stomag, B. Stomac. Răspuns corect, B. Stomac. Cine a interpretat melodia De-ai fi tu salcie la mal? A. Corina Chiriac, B. Mihaela Mihai, C. Sanda Ladoși. Răspuns corect, Mihaela Mihai. Te rog să dai un like. Ce denumire mai are floarea fucsia? A. Cerceluș, B. Anemonă, C. Crăiță. Răspuns corect, cerceluș. Care erou din mitologia greacă l-a ucis pe Minotaur? A. Egeu, B. Tezeu, C. Icar. Răspuns corect, Tezeu. Ce animal mascul dă naștere puiilor? A. Ornitoring, B. Căluț de mare, C. Caracatiță. Răspuns corect, căluț de mare. Care este floarea națională a Indiei? A. Orhideea, B. Floarea de lotus, C. Camelia. Răspuns corect, floarea de lotus. Nu uita să te abonezi. Ce tip de pește este Nemo din filmul În căutarea lui Nemo? A. Pește balon, B. Pește clovn, C. Pește curcubeu. Răspuns corect, pește clovn. Obiectul din imagine se numește A. Cosor, B. Teasc, C. Baros. Răspuns corect, teasc. Ce actor a interpretat personajul Motanul Dănilă din filmul Veronica? A. Dem Rădulescu, B. George Mihăiță, C. Cornel Patrichi. Răspuns corect, Dem Rădulescu. În ce an a apărut YouTube România? A. 2013, B. 2010, C. 2015. Răspuns corect, 2013. În ce județ se află lacul Vulturilor? A. Bistrița Năsăud, B. Buzău, C. Neamț. Răspuns corect, Buzău. Ce mănăstire a construit, conform legendei, meșterul Manole? A. Mănăstirea Cozia, B. Mănăstirea Curtea de Argeș, C. Mănăstirea Dragomirna. Răspuns corect, Mănăstirea Curtea de Argeș. Te rog să dai un like. Care este capitala Cubei? A. Harare, B. Havana, C. Hanoi. Răspuns corect, Havana. Ce este o barabulă? A. Un cartof, B. Un ardei, C. Un morcov. Răspuns corect, un cartof. Care este cel mai mic mamifer din lume? A. Liliacul bondar, B. Șoarecele etrusc, C. Lemurul șoarece. Răspuns corect, Liliacul bondar. Sediul guvernului Rusiei se numește A. Casa Albă, B. Kremlin, C. Westminster. Răspuns corect, Kremlin. Animalul din imagine este un A. Crevete, B. Crab, C. Homar. Răspuns corect, homar. Băutura alcoolică hidromel este făcută din A. Mere, B. Struguri, C. Miere. Răspuns corect, miere. Care este cel mai scump metal din lume? A. Aur, B. Rodiu, C. Platină. Răspuns corect, rodiu. Care animal terestru nu poate sări? A. Ursul, B. Elefantul, C. Lupul. Răspuns corect, elefantul. Nu uita să te abonezi. În ce țară se află turnul din Pisa? A. Spania, B. Italia, C. Portugalia. Răspuns corect, Italia. Care este forma corectă? A. A de coji,
B. A descoji. Răspuns corect B. A descoji. Cine a scris romanul Mara? A. Liviu Rebreanu, B. Mihail Sadoveanu, C. Ioan Slavici. Răspuns corect, Ioan Slavici. Pe ce dată se aniversează Ziua Mondială a Donatorului de Sânge? A. 14 iunie, B. 15 mai, C. 15 august. Răspuns corect, 14 iunie. Obiectul din imagine se numește A. Cancioc, B. Mistrie, C. Baltag. Răspuns corect, cancioc. Acest logo aparține firmei A. Bentley, B. Maserati, C. Ferrari. Răspuns corect, Ferrari. Pe ce continent se află țara Burkina Faso? A. Asia, B. Africa, C. America de Sud. Răspuns corect, Africa. Care este denumirea populară a lunii februarie? A. Făurar, B. Gerar, C. Brumar. Răspuns corect, făurar. Căluțul de mare face parte din categoria A. Pești, C. Amfibieni, C. Mamifere. Răspuns corect, pești. Câte inimi are o caracatiță? A. 2, B. 1, C. 3. Răspuns corect, 3. La câte întrebări ai știut să răspunzi? Lasă-mi un răspuns în comentarii. Cine a scris romanul Fram Ursul Polar? A. Cezar Petrescu, B. Mihail Sadoveanu, C. Nicolae Breban. Răspuns corect, Cezar Petrescu. Ce companie a cumpărat YouTube în anul 2006? A. Microsoft, B. Yahoo, C. Google. Răspuns corect, Google. Unde s-a născut Ion Creangă? A. Humulești, B. Ipotești, C. Iași. Răspuns corect, Humulești. În ce țară se află lacurile Plitvice? A. Italia, B. Croația, C. Slovenia. Răspuns corect, Croația. Ce sport a practicat Ivan Pațaichin? A. Tenis, B. Fotbal, C. Kayak canoe. Răspuns corect, kayak canoe. Ce piesă de șah se deplasează doar pe diagonală? A. Nebunul, B. Calul, C. Tura. Răspuns corect, nebunul. Te rog să dai un like și să te abonezi la acest canal dacă îți place conținutul. Pe curând!